Bună seara tuturor și bine ați venit într-o nouă săptămână de îndrumare. Suntem în a 16-a săptămână din acest proiect și sunt tare bucuroasă că sunteți alături de mine, chiar dacă doar ce au trecut sărbătorile pascale. În această săptămână ne vom ocupa de sănătatea ochilor și cum putem să echilibrăm diverse dezechilibre la nivelul acestui organ cu ajutorul uleiurilor esențiale. Practic, timp de 4 zile vă vom îndruma cum să folosiți protocolul primit. Vom discuta despre cauzele emoționale ale acestui dezechilibru și vă vom prezenta metode simple și exerciții prin care să vă mențineți sănătatea ochilor în echilibru și pe viitor. Tot ceea ce trebuie să faceți este să fiți alături de noi pe parcursul acestor 4 zile de data aceasta, să folosiți protocolul conceput cu foarte mare atenție și să ne povestiți ce ați experimentat, bineînțeles, dacă doriți acest lucru. Am să fac un pic rapid, așa, o trecere în revistă, practic ce sunt uleiurile esențiale, pentru că ele sunt foarte mult confundate cu partea aromatică a lor, practic uleiurile care doar miros frumos, și nu numai, uneori chiar sunt confundate cu uleiurile purtătoare, cum ar fi uleiul de măsline sau chiar uleiul de gătit. Mulți dintre noi știm că pe pământ există o foarte mare varietate de plante. Numeroase din aceste plante practic conțin compuși care nu pot fi văzuți cu ochiul liber, iar acești compuși sunt prezenți în rădăcini, în flori, în semințe, în scoarțe sau în alte zone ale plantei. Cel mai simplu exemplu ar fi coaja de portocală. Dacă practic strângeți coaja de portocală, o să iasă ulei esențial de portocală, strict făcând acest mic procedeu, fără să dețineți alte aparate, iar ceea ce rezultă pe coaja de portocală este practic uleiul esențial de portocală. Acești compuși sunt foarte benefici corpului și sunt recunoscute de corpul uman. În acest moment există 77 până la 77 din uleiurile esențiale de pe piață sunt sintetice, 22% sunt alterate, adică în compoziția lor mai găsiți și un alt fel de lucruri sintetice, practic, și un pic de ulei esențial, dacă îl găsiți acolo, iar doar 1% dintre aceste uleiuri esențiale sunt cu grad terapeutic și sunt pure. Ce înseamnă asta? Sunt fără aditivi, fără solvenți, fără poluanți sau alte toxine, ele fiind benefice pentru corpul nostru. Uleiurile esențiale pe care le avem noi și din a căror minunăție ați primit și voi în dar pentru această săptămână de îndrumare, sunt 100% pure, sunt cu grad terapeutic și sunt exclusiv obținute din sepa plantelor. Ceea ce trebuie să țineți voi în minte este faptul că ele sunt foarte, foarte puternice. Dacă sunt până la 50, până la 70 de ori mai puternice decât planta, practic o singură picătură de ulei esențial de mentă este echivalentul a 28 de cântecei din plantă, practic. Corpul uman, așa cum am zis, le recunoaște, fiind 100% naturale și le integrează, spre deosebire de medicamentele sintetice produse de om care se adesează simptomelor, adică practic pune tot ceea ce se întâmplă în corpul nostru sub preș pe o scurtă perioadă de timp, pe când uleiurile esențiale produse de doTERRA, fiind naturale, reușesc să echilibreze și să întărească sistemul organismului de la nivel celular. Practic, ele lucrează acolo unde ar trebui să lucreze și să ne susțină corpul în procesul de autovindecare. Poate o să vă sune ciudat, dar da,
organismul nostru, această minunată mașinărie, are o inteligență uimitoare, așa ne-a lăsat Dumnezeu, prin care noi ne putem autovindeca. Ideea este să ajungem la cauza problemei și să ne ascultăm corpul, folosind, bineînțeles, lucruri naturale pentru a le echilibra. De ce uleiurile esențiale acestea de la doTERRA noi suntem foarte încântați și le folosim? Pentru că, spre deosebire de toate celelalte uleiuri de pe piață, ele au în plus o certificare de a fi pure și terapeutice, care le asigură practic calitatea, fiecare sticluță are această inscripție și vă puteți verifica autenticitatea acesteia, dar și verifica calitatea, cât și sursa de proveniență a plantei, de unde s-a extras, metoda de obținere și testele prin care acest ulei esențial a trecut până a fi comercializat. Totul este pus la dispoziția consumatorului pe site-ul oficial www.source2you.com, unde puteți verifica fiecare sticluță de ulei esențial și este pus la văzul tuturor. Eu n-am mai întâlnit acest lucru la o altă companie. Acest lucru, practic, m-a făcut pe mine să le explorez mult mai mult și să înțeleg că ele, într-adevăr, sunt cele de calitate și de ce ar trebui eu să le folosesc în detrimentul, practic, altor uleiuri esențiale. Cum sunt folosite aceste uleiuri esențiale? Foarte scurt, este varianta aromatică, adică mirosit din sticluță sau din palmă, sau folosind difuzoare aromatice, difuzoare care nu folosesc căldura, folosesc un dispozitiv cu ultrasunete, ceea ce știam eu odinioară de a folosi lumânărica și uleiul esențial deasupra, nu, acela nu este un ulei esențial de calitate pură și o să facă mai mult rău decât bine, mai ales dacă cumva aveți diverse dezechilibre la nivelul sistemului respirator. Topic, ce înseamnă topic? Topic înseamnă o picătură de ulei esențial diluat cu ulei purtător sau ulei cărăuș, cum îl numim noi, și aplicat pe o zonă mult mai largă. Știm foarte bine că pielea este cel mai mare organ al nostru și noi, la fel cum v-am explicat, uleiurile esențiale sunt foarte concentrate și atunci o picătură este suficientă pentru a acoperi o zonă foarte mare din piele și a ajunge la nivelul țesuturilor și a celulelor, bineînțeles. O să vă explic imediat. Și intern, da? Unele uleiuri esențiale, în special cele de citrice și nu numai, găsiți pe grupul nostru cam fiecare, care sunt cele care se pot lua intern sau nu, iar dacă nu găsiți informația, vă rog să întrebați persoana care vă adăuga pe acest grup, să-i cereți sfatul, să întrebați dacă se folosește intern sau nu, cu toate că fiecare sticlă de ulei esențial, pe fiecare sticlă de ulei esențial este stipulat acest lucru. Așa cum v-am zis, intern se pune în apă, o picătură, de exemplu de lămâie, sublingual, are un efect foarte rapid, dar nu vă recomand ca și începători, la început de drum vă recomand totuși în apă, dacă nu pe o bucățică de pâine și apoi ingerat. Sau în capsule vegetale. doTERRA are niște capsule vegetale goale în care voi puteți pune o picătură de ulei esențial. Dacă simțiți nevoia să puneți și un pic de ulei de măsline, bine, dacă nu, eu vă recomand să puteți să le folosiți și fără. Cel mai important este să beți apă după, pentru că uleiurile esențiale, fiind foarte puternice, ele ajung la celule și practic scormonesc acolo în toxine, scoțându-le în afară, iar noi cu apa ajutăm foarte mult ajutăm organismul a le elibera acele toxine sau acele lucruri care nu sunt bune organismului. Am aici o scurtă
o scurtă schemă, cam cum ajung uleiurile esențiale. Practic, noi mirosindu-le ajung în bulbul olfactiv, iar de acolo către neurocortex, în talamus, în sistemul limbic, care este sistemul nostru în care noi, practic, punem amintirile. De aceea, când mirosim un anumit fel de mâncare sau chiar lavandă, ne aduce aminte de bunici, de exemplu, iar de acolo merge către hipotalamus, la glanda pituitară și este distribuit către glandele suprarenale, către tiroidă, către glandele reproductive, către hormonii digestivi, iar de acolo către celelalte, toate celulele din corp. În momentul în care noi le aplicăm pe piele, practic ajung direct în sistemul nostru, sistemul circulator, iar de acolo sunt duse către toate sistemele din corp. Același lucru se întâmplă în momentul în care noi le ingerăm, ajung în stomac, ele sunt recunoscute de corp și duse acolo unde corpul are nevoie. Cam cât de repede acționează aceste uleiuri esențiale? Foarte, foarte repede. Când sunt inhalate, 22 de secunde până când ajung moleculele la nivelul creierului, de răspunsul creierului este foarte, foarte rapid. În momentul în care sunt aplicate pe piele, durează până la 2-3 minute până când ajung în fluxul salvin, iar de acolo, așa cum ați văzut pe schema precedentă, către celelalte sisteme din corpul nostru, iar în cel mult 20 de minute, toate moleculele de ulei esențial pe care noi le-am aplicat pe piele penetrează toate celulele din corp și nu numai cele care le-am aplicat pe piele, chiar și cele care le-am ingerat sau inhalat. Cam cât sunt menținute în corp? Sunt menținute undeva între 2 până la 5 ore de la aplicare, sunt eliminate complet din corp, din organism în interval între 3 și 5 ore, de aceea o să vă vedeți că noi o să vă sfătuim să folosiți cât mai des uleiurile esențiale pentru a continua susține organismul în ceea ce are el de făcut. În ceea ce privește diluția, v-am spus că ele sunt foarte, foarte concentrate, deci să țineți cont de această diluție. Aveți această schemă pe care am pus-o aici. Pentru începători, recomand să se folosească cât mai diluate uleiurile esențiale pentru a obișnui corpul și nu numai pentru a vedea răspunsul corpului, dar voi în această săptămână de îndrumare nu trebuie să vă faceți griji pentru că noi am făcut deja diluția necesară, iar vă rămâne doar de a aplica uleiurile esențiale, cum vă spun în continuare, și de a vă bucura de beneficiile lor. Ca și protocol, ați primit în dar un blend sau un amestec din câte 3 picături din ulei esențial de tămâie și dintr-un alt amestec, tot 3 picături, denumit Salubel, este numele amestecului. Este un amestec care conține tămâie, conține santal, conține lavandă, mir, helichrysum și trandafir. 6 picături, deci practic 3 și 3, au fost diluate în 5 ml de ulei purtător. Cum se pot folosi? Practic se aplică dimineața și seara în jurul ochilor. Aveți grijă să nu băgați în ochi sau foarte aproape de ochi. Deci în jurul ochiului, pentru că ochiul, pielea din jurul ochiului va absorbi foarte, foarte repede uleiul esențial, mai ales că acest amestec conține niște uleiuri esențiale cu o vibrație și de o calitate extraordinară. Sunt cele mai puternice uleiuri esențiale și chiar nu aveți de ce să vă faceți griji pentru că o să vedeți beneficiile lor foarte, foarte repede. Eu am să
O am aici invitată pe Simona Lebeda, care o să ne explice un pic despre cauzele emoționale ale dezechilibrurilor la nivelul ochilor, pentru că noi în această săptămână de îndrumare abordăm sănătatea holistic, practic din toate punctele de vedere, nu doar fizic, cum o face medicina alopată. Simona? Bună, Sorina! Îmi cer iertare pentru mica întârziere. Dragilor, mă bucur că am reușit să intru în cele din urmă cu voi. Vreau să vă spun și eu, Hristos a înviat pentru cei care sunt creștini. Și dacă toți suntem pe o temă așa creștinească, o să încep prin a spune să nu aveți ochii ținuți și să nu vedeți în seara aceasta. Asta pentru că informația în noua medicină germanică, fiind oarecum expusă în ultimii ani de către Dr. Hammer, are adepți, dar în același timp sunt și persoane care încă nu au înțeles această metodă. Ei bine, despre noua medicină germanică noi am făcut ceva mai multe seminarii, iar eu cred că Sorina o să fie drăguță să vă pună linkul aici ca să înțelegeți cu ce se ocupă această, eu o numesc știință. Și am pornit de la să nu aveți ochii ținuți să nu-i vedeți. Ăsta este conflictul practic al ochilor, da? Nu vreau să văd sau vreau să văd. Acestea sunt cele două cauze în jurul cărora se învârt toate aceste conflicte. Dar ca să trecem în revistă prin mai multe simptomatologii, o să caut să exemplific ceva mai mult. Așa că conflictele care duc la dereglări de vedere sunt referitoare la când ne atacă cineva fizic din spate sau din lateral, deci nu putem vedea bine, încă o dată ajungem la vedere, nu putem vedea bine atacatorul. Când ne surprinde un pericol neașteptat și care nu știm de unde provine, poate un accident sau chiar un incendiu, când ne paște un pericol de care nu putem scăpa, căci ne urmărește cumva. Deci, din nou, ne întoarcem la nu văd ce mă urmărește. Când conflictul s-a încheiat, se produce între retină și sclera ochiului un edem, care poate duce la desprinderea retinei, mai mult sau mai puțin observabil, în funcție de cât a durat conflictul. Dacă conflictul nu a fost prea intens și nici nu a durat prea mult, așa cum se întâmplă, de exemplu, când un animal este atacat de un prădător, dar scapă, sau, în cazul oamenilor, când un hoț caută să-ți fure geanta, dar iar acesta îl scapă totuși. Atunci acest proces este reversibil, deși apare o deteriorare a vederii datorită dezlipirii retinei, însă el se vindecă destul de ușor. Chiar și cataracta este un simptom cauzat de acest tip de conflict. Cât timp conflictul este activ, apare o tulburare parțială a corpului vitros, sensul biologic de a nu vedea în lateral dușmanul care te atacă. Astfel, tu să poți fugi înainte fără să te panichezi, văzând dușmanul care fuge după tine. Practic, asta este sensul biologic. Eu nu văd ca să nu mă panichez și să mă gândesc că mi se poate întâmpla ceva mai rău. Este exact aceeași situație ca atunci când se pun acele clapele la ochii cailor. În faza de vindecare, corpul vitros se reface, însă apare un edem care duce la așa numitul glaucom, o mărire a presiunii din ochi, da, datorită edemului. Uneori, edemul împinge nervul optic
către exterior în această situație. Un alt conflict este de despărțire vizuală, de exemplu de o persoană iubită. Afectează cristalinul de data aceasta, care se ulcerează în faza de conflict activ și se îngroașă. Și tulburarea în faza de vindecare reprezintă de altfel o formă de cataractă. Bătrânii care fac cataractă la cristalin, din cauza unui conflict de despărțire vizuală, de cele mai multe ori în situația asta se întâmplă atunci când partenerul de viață nu mai este sau când copiii s-au mutat din casă, de exemplu în străinătate și nu pot fi văzuți. În conflictul activ, cristalinul se subțiază în faza de vindecare devenind opac. Atât la cataracta corpului vitros, cât și la cea a cristalinului poate apărea un glaucom, căci fără aport de lichide nu se vindecă nimic. Și vă rog încă o dată să urmăriți filmulețul pe care o să vi-l posteze Sorina, ca să înțelegeți de ce este atât de important ca acel lichid să se formeze. Și inflamația după o rănire este de fapt un edem și este necesar. Dacă conflictul nu recidivează, opaticizarea dispare de la sine și conflictul care afectează conjunctiva, ploapa și cornea sunt toate cauzate de un conflict de despărțire, similar cu cele ce afectează pielea. Însă, aici este o vorba despre o despărțire vizuală când nu pot vedea pe cineva. Cu cât conflictul este mai puternic, cu atât el este mai în adâncime, deci simptomatologia este mai profundă. Cel mai slab este cel care afectează pleoapa, de exemplu, cel mai puternic este cel care afectează cornea. La unii oameni, conflictul este atât de puternic încât afectează conjunctiva și cornea și atunci eticheta alopantă este de keratitoconjunctivită. Canalele lacrimale însă au un alt conflict numit dorința de a fi văzut în partea dreaptă, iar în partea stângă este dorința de a nu fi văzut. Aici mă opresc la copiii mici, da, noi născuți, care de multe ori suferă de acest tip de conflict. Un alt exemplu pe care o să-l menționez este atunci când dorești să te duci undeva ca să te fi văzut sau când ai făcut ceva neplăcut și ai văzut că alții au văzut acel eveniment, însă tu nu ți-ai fi dorit asta. Ni se întâmplă de multe ori să mergem la o petrecere și să să dorim să fim văzuți, da? Pentru, nu știu, straiele pe care le purtam, dar pe de altă parte, dacă cineva are o rochie la fel ca noi, și aici mă refer la femei, iată că de data asta nu ne-am fi dorit să fim văzute și apare această simptomatologie. Atât despre conflictele vizuale, sper ca eu să fi fost suficient de clară. Mă bucur că am reușit să ne vedem și în seara aceasta, dragilor. Seară minunată! Mulțumesc foarte mult, Simona, pentru că ne-ai explicat cauzele emoționale. Eu deja am pus pentru cei care vor să urmărească în reluare și nu numai, am pus linkul pentru a înțelege mult mai bine cauzele emoționale din punct de vedere al noi medicine germanice și să aibă un pic mai mult cunoaștere în acest sens. Ceea ce vă rugăm în continuare este să faceți și un pic de introspecție.
Și această introspecție este făcută cu ajutorul tehnicii jurnalului. Nu trebuie să aveți un jurnal, practic, în adevăratul sens al cuvântului, ci puteți să scrieți fie în telefon, fie pe o foaie de hârtie. Practic, cum sunteți în acest moment, în momentul în care ați pornit astăzi. Și să vă gândiți, urmărind întâi, din nou, videoul nostru cu cauzele emoționale, să vă gândiți un pic la ele, apoi vă îndrum să vedeți videoclipul despre noua medicină germanică, cum funcționează ea și să fiți deschiși la informațiile pe care le priviți. Dacă până acum voi nu ați știut de ele, asta nu înseamnă că ele nu au existat, iar dacă corpul nostru reacționează în felul în care doctorul Hammer ne explică, asta nu înseamnă că el are dreptate, nu are dreptate, vă lăsăm pe voi să treceți prin filtrul vostru lucrurilor. Doar singurul lucru care vreți să fiți conștienți de fapt este că dacă voi nu vedeți lucrurile în modul în care Dr. Hammer îl prezintă, asta nu înseamnă că ele nu se întâmplă așa sau că ele nu se întâmplă în general. Fiți deschiși către cunoaștere și deschiși către alte forme, nu doar cele rigide cu care noi am fost obișnuiți ani de zile. La fel, gândiți-vă în momentul în care, după ce urmăriți aceste două videouri, cam care credeți că este starea sau emoția, sau poate de ce nu amintirea prin care sau de la care a pornit dezechilibrul vostru. Și folosiți zilnic pe rolonul pe care noi vi l-am oferit, cel puțin de 3 ori pe zi, eu zic, dacă nu mai mult decât 3 ori pe zi. De asemenea, aș vrea să fiți un pic conștienți la ceea ce rulează în mintea voastră, în special la cuvintele pe care le folosiți. Sunt foarte multe expresii în limba română și de foarte multe ori le chiar spunem învățate de la bunici sau de la cei din jurul nostru și noi le spunem involuntar. Dar voi trebuie să înțelegeți că creierul nostru le ia de bune și ne creează disconforturile aferente. Vedeți dacă aveți în vocabular lucruri legate de ochi în special, pentru că voi de aceea sunteți în această săptămână. Lucruri de genul să mi se usuce ochii, să nu mai văd, sau lucruri de genul ăsta. Știu că sună așa un pic wow, dar chiar cuvintele au o putere foarte, foarte mare de care noi nu suntem conștienți și nu îi dăm chiar valoare. Iar ultimul lucru pe care eu vă sfătuiesc să-l faceți este să aveți răbdare. Să aveți răbdare cu voi, să vă oferiți timp, să fiți blânzi și să aveți grijă de voi în aceste zile. Prin grijă mă refer la faptul de a vă aduce aminte, luați rolonul pe care l-ați primit în dar și aplicați-l cât mai des. Asta este un fel de a avea grijă de voi, de a vă oferi câteva minute și de a vă face conștienți că aveți grijă de voi în acele minute. Pur și simplu, oferiți-vă acel 1-2 minute, de câte ori vă aduceți aminte sau cât mai des posibil. Eu vă sfătuiesc, v-am zis, în 3 ore, cât mai des posibil. Cum vedeți voi că este mai bine? Ideea este să folosiți cât mai des blendul pe care noi vi l-am oferit în jurul ochilor, da? Foarte bine aplicat. O să vedeți că o să vă și calmeze un pic spiritul. Sau dacă cumva ați experimentat anxietate sau sunteți un pic nervoși, o să vedeți că acest blend nu numai că o să vă ajute pentru a vă echilibra sănătatea ochilor, dar o să meargă și la alte nivele și chiar sunt foarte, foarte curioasă dacă vreți să ne împărtășiți cam ce ați experimentat în această săptămână. Noi vă așteptăm cu bucurie
comentariile și întrebările voastre. Dacă aveți în seara asta, cu mare, mare drag. Dacă nu, mâine noi avem invitată o persoană minunată care o să ne spună mai mult atât despre experiența ei, cât și lucruri pe care ea, practic, le-a implementat pentru a o ajuta să îmbunătățească calitatea vederii și calitatea vieții în general. Eu vă mulțumesc foarte mult că ați fost cu mine în această seară și vă aștept și mâine seară, accesând același link pe care l-am pus pe grup la aceeași oră. Eu vă mulțumesc și vă aștept mâine seară. Seară plăcută tuturor!